Bună ziua și să trăiți, tovarășul doctor. Ia loc, te rog. Mulțumesc. Lăsați că stătui destul dincolo. Astăzi vă arăt canalele TVR recepționate liber, Cum te cheamă? Pereleucozia T2. Cât îmi dați și 8 de ani. Aici nu ne jucăm așa că... Digital, Dar vă supărați, voi. Dar să nu mai ziceți la nimeni. Păi arăți bine ce cauți de mine. Nu râdeți, doctor, nu râdeți că-s bolnavă greu. Da. Mă doare și la gând, și la lingurea, și la junghetură, și la ficat, și la schere de inimă rea, și la ul piciorului de reumatismul, tot mă doare. Da? Ce boli ai mai suferit? TVR. Am zăcut și de brâncă, și de lingoare, și de zăduf, și de asă. TVR2. Dai de zilele noastre, pe jupânița noastră. Au luat-o tătarii și au dus-o departe, la târgul cel mare de ropte, la Oceacov. Oceacov? Unde vrei să te duci? Mă duc să caut, bădiță Simioane! Nebunule! Este tot TVR3. la o masă mare, într-un ceas de sărbătoare. Dăm povești bine să trăiești, lângă cei ce lumea asta îi iubești. TVR Cluj. Astă seară stăm aici, dimineața, cu un cântec rupt din suflet, că-i frumoasă viața. Râde și reprezintă TVR într-adevăr Craiova. revigorarea zonei Câmpul Moldovenești și a Bucovinei și ridicarea noastră la nivel național. Pandemia, să zicem că într-un fel ne-a ajutat destul de mult pe noi în România, fiindcă TVR Iași. TVR Timișoara. TVR Târgu Mureș. Constate cele amintite de preotul din Boxic. Avea o listă cu 49 de întrebări la care aștepta răspunsuri de la Rafila Găluț, răspunsuri cu ajutorul cărora încerca să clarifice evenimentele din TVR Et une petite Cultural. baie aussi qui représente la Sainte Famille. C'est la même scène qu'à l'église de Sours. Moi, je dois refaire le visage de la Vierge qui est là. Et ben, j'ai TVR Folclor. 11 canale TVR recepționate pe DVD T2, digital terestru. Pereleucozia. Canalul 27. Cine zice nei ca bine, are un galben de la mine. Cine zice nei ca bine, are un galben de la mine. Cine zice a venit, are salva de la gând. Inelul din dești-al micăi, nu mai Ia uite ce gălbejit ești. Nu-i păcat, vine unul, vine altul, te mai vede așa și nu e bine. Acum o să vi le ești, arăt, frumos ești, înalt ești, întregime. cu părul crețul ești, eu te nu... Leuri. Ia stai, zic eu să-ți fac o frecție de alea ca să-ți golezi TVR1. sângele, că vine dicolea, să strânge și să apasă pe creier. Îți fac eu o frecție cum știu de la muma abă târnă. Vezi, Să da. vezi. Ei, rupt-o boi. Dintre ochi, din gene, din sprâncene, din creierică, stai mai scând, iau ce lasă din la obrazul și te duc mai mult, mărțaia, fetele din palafete, așa, cum se întinse, plăcai aprinse, pe top, doctor. Mai băiatul, stai că te cheamă. Toiraș! Și lasă pe top, doctor, că te lași, te las lumina. Asta e că nu terminai. Ia. Ca să-l cert și eu TVR2. și să-l iert.
TVR3. Urimil Forte Max contribuie la funcționarea sistemului muscular și a sistemului nervos. Urimil Forte Max. Grijă maximă, confort maxim. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. TVR Cluj. Oamenii care călătoresc, care TVR doresc să Craiova. facă turism, au diferite. Cum îi primiți pe cei cu bani mai puțini, pe cei cu bani mai mulți? Da, din fericire ne putem adresa tuturor categoriilor de 6. TVR Iași. Bucățile de aluat sau copt. Sunt gata. Legumele sunt în oală. Da? Acum punem Și aceste 7. TVR Timișoara. TVR Târgu Mureș. Între aceste analize, Și ultimele tânăra canale, încerca nu? să-și TVR continue Info. viața după rigorile pe care ea 9. și le impusese. În 1934, în această catedrală, Catedrala Greco-Catolică din Lubăș, a avut loc Congresul Național al Asociației Naționale a Românilor Uniți. Très belle 10. lumière, TVR mais Cultural. cet après-midi, il y aura du soleil, ça sera autre chose. Si demain matin, il y a un peu de brouillard, il se passera des choses. Et puis, il y a tous les gens qui vont passer, qui vont animer l'espace. Et là, je crois que les élèves infirmiers vont trouver un peu de joie, un peu de vie. Peut-être... 11. TVR Folklor. Ultimul canal introdus de TVR. Și pe digital terestru. Divite 2. Acestea sunt canalele recepționate liber, TVR pe Leucozia sau pe digital terestru Divite 2. Leucozia emite pe canalul 27, unde emitea înainte TVR 2. Acum este digital terestru. Dai barbate să jucăm așa da că greu ne apucăm mai dacă ne-o slobozit așa da nu juc așa a doua zi mai juca că altă dată da chișoarele mă gata ne rașă când putem din joc nu mă mai oprem dacă mă între șeful nu strica treaba joc de viață sufletul Aceste canale în mod liber, la revedere și la revedere. 2024. Când eram flăcăusat, păunașul codrului, voinicelul motrului, voinicelul motrului. Cântam seara pe uliță, cântam seara pe uliță, scoteam mândrele în portiță. Vorbă jurată că-ți mândrele la poartă. Le iubeam, nu le iubeam, le iubeam, nu le iubeam, dar de cântat le cântam, dar de cântat